al meu ar spune că nu-i adevărat. Nu ai cum să-i prinzi, Nici cum să-i înhați, dar dacă vă întâlniți cu ei, secretul să-l păstrați. Dar dacă vă întâlniți cu ei, secretul să-l păstrați. Dar dacă vă întâlniți cu ei, Echipa repară tot. Profesorul Trăznic. Periuța de dinți. Odată ce voi termina elixirul meu secret de creștere, îmi voi crea propria armată de câini și voi conduce toată... Wow! E super! E mai bine decât la televizor. Da, așa e, dar nu se va termina prea bine. Tom Thomas, pregătește-te pentru culcare. Imediat, tată. Dar mai întâi, elixirul meu secret. Începem cu puțin detergenterus. Apoi puțină pastă de dințerus. Și la sfârșit, spumă de raserus. Ciusoca, nu te teme, bea, dracul meu, și vei fi de 10 ori mai mare. Ce, nu are gust bun? Ah, da, am uitat că trebuie să amestec. Acest mixer hipersonic e exact ce-mi Tom trebuie. Thomas, nu ar trebui să umbli cu lucrurile altora. Asta e periuța de dinți a tatălui tău. Ah! Hei, încetează! Parcă ai luat o razna. Baloane! Bum, bum! Ah? Opa! Exact cum spui. Hopa! Tu ești un băiat mare, dar creierul tău e mai mic decât al lui Nolic. Mulțumesc! Pune periuța de dinți la locul ei ca și cum nu ai fi atins-o. Nu, asta nu e bine. Tom Thomas, ce se întâmplă? Ies imediat, tată. Prieteni, vă rog, am nevoie de ajutorul vostru. Fără panică, să vedem ce ar fi putut să se strice în interiorul periuței. O periuță de dinți electrică e simplă, fiind compusă din 3 părți. O baterie, un motor și un mecanism inteligent care conectează motorul cu periuța. Ăsta e secretul periuței. Acest mecanism folosește mișcarea motorului pentru a face ca periuța să se miște foarte repede, înapoi și înainte, de la stânga la dreapta și de la dreapta la stânga. Așadar, ce putem face? Îți spun imediat. Mai întâi scoate motorul, apoi angrenajele, apoi mecanismul. Și cât vor dura toate astea? O oră sau 2. Poftim! Nu! Ascultă-mă, Tom Thomas. Trebuie să deschizi compartimentul pentru baterii. Așteaptă-mă aici. Aceștia sunt dinții voștri. De fapt, nu sunt dinții voștri, dar știți voi ce vreau să spun. Astăzi folosim periuțele pentru a ne curăța dinții, dar nu a fost mereu așa. Vechii egipteni foloseau un băț mestecat pentru a-și curăța dantura, iar grecii antici își lustruiau dinții cu o cârpă. Cât despre vikingi, cine știe ce foloseau. Și apoi, în urmă cu doar 2 secole, un englez numit William Edis a avut o idee mai bună. A găurit o bucată de os, a pus mănunchiuri de fire de păr în orificii și așa s-a născut prima periuță. Și iată ce vreau să vă spun ca mini-meșter, adică maestru al reparațiilor. Trebuie să vă spălați dinții des, mai ales după masă, pentru că dacă nu, va trebui să-i reparați des la dentist. Cum e? S-a stricat mecanismul? Nu, totul e bine. S-a ars motorul? Nu. Dar ce s-a întâmplat cu ea? Incredibil! S-a terminat bateria. Atâta tot? Știu ce trebuie făcut. Voi pune baterii noi. Tatăl tău a pornit periuța. Se pare că totul e bine. Funcționează. Ce bine! Excelent! Tatăl tău nu va afla niciodată ce aiureli ai amestecat cu periuța lui. Ce aiurel!
așa despre elixirul meu atotputernic. Tom Thomas, periuța mea de dinți e plină de săpun. Știi cumva de ce? Ai. Ei bine, te-a prins! Acum ce mai ai de spus? Au dublat în limba